Bună, dragilor! Așa cum v-am promis, am revenit cu un nou tutorial din seria de decorațiuni de iarnă, în care am să realizez un peisaj cu o pârtie de schi, bineînțeles de unde nu o să lipsească schiorii și omul de zăpadă. Pentru realizarea acestui peisaj ce ne va aduce aminte de copilărie, am folosit următoarele materiale: o farfurie, un castronel, sârmă, vatelină, mici de polistirel, vopsele acrilice, carton, palete de la înghețată, petru, sârmă crușată, conuri și licheni uscați pe care eu am adunat din pădure, dar pe care îi puteți înlocui cu crenguțe de brad artificiale sau altceva care credeți că se potrivește. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, cum vi se pare acest peisaj de iarnă? Pe mine m-a încântat foarte mult și chiar m-a dus cu gândul la copilărie. Dacă și vouă v-a plăcut, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul pentru a fi anunțați când revin cu un nou tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim cât de curând, dar până atunci vă pup și vă îmbrățișez cu drag.